România este surprinzătoare, de neînțeles uneori, însă cu siguranță are ceva atât de frumos încât îi face pe oameni să revină și să se simtă ca acasă. Asta o spun ai noștri, însă ce te faci când există și străini care vin în România și care se îndrăgostesc iremediabil de locuri, de tradiții și în special de oameni și ajung să gândească și să trăiască românește? Asta i s-a întâmplat unui străin. Este irlandez-român sau român-irlandez. Rămâne să decideți dumneavoastră după ce aflați povestea. Haideți să-l cunoaștem. Hai, Peter! Bună, Adriana! Ce faci? Știi românește? Foarte bine! Mă bucur mult! Și eu mă bucur! Se numește Peter Harley. S-a născut în Irlanda, dar de 22 de ani e un român autentic. Un consultant de marketing devenit într-o clipită mare promotor și descoperitor al adevăratelor valori ale identității noastre naționale. Visa să uimească prin publicitate, numai că țara noastră i-a luat-o înainte și a reușit atât de bine să își facă propria reclamă, încât Peter a decis că aici era locul. Ce știai de România la 25 de ani? Nimic, aproape nimic. București, Ceaușescu, Dracula. Evident, Transilvania. Bram Stoker. Da. Care a fost prima impresie când ai ajuns în București? Ce ți s-a părut memorabil? Tot. A fost exact asta e cuvântul, memorabil. A fost totul era diferit. Noi nu avem blocuri. Noi am avut 3-4 blocuri și le-am demolat. La noi, căsuțe. Și e foarte verde și foarte mulți copaci în oraș și tot timpul ai sentimentul că viața merge într-un ritm mai lent, așa, pe când în București, chiar când nu era multe mașini, atunci în 94, dar totuși, evident, este un oraș foarte dens, cu blocuri, cumva ca canioane de clădiri stângă-dreaptă pe bulvarde. A fost total altceva, altă experiență. La început, familia numeroasă a lui Peter nu l-a prea înțeles. A fost nevoie ca părinții să vină și să descopere ei ceea ce fiul lor le descria drept o părticică din rai. Tatăl meu s-a bucurat din prima că a văzut-o ca o mare aventură, în sensul bun al cuvântului. Mama mea s-a speriat la început de necunoscutul și să fiu eu departe. Cred că i-a ajutat faptul că suntem 10 copii și e dificil să fii îngrijorat tot timpul despre doar unul dintre ele. Ai multe îngrijiri care trebuie să fii... și așa că, dar când au venit prima dată în România în 2000 și după 2 săptămâni în care am mers împreună prin România, prin țară, și era toamnă, mi-au zis la sfârșit că mama a zis că înțeleg de ce ai venit și sunt bucuros că înțelegem că este o țară foarte specială. Și mai mult decât asta, 4 ani mai târziu, în 2004, m-a sunat tatăl și a zis, venim în România, venim înapoi în România. Vrem să vedem mănăstirile din Bucovina. Și am zis, foarte bine, o să iau eu liber și vă conduc cu mașină. Nu, cuvântul cheie aici e aventură. Vrem să-l facem singur. La 79 de ani și la 76 de ani ne vorbim un cuvânt din limba română. Și s-au descurcat? Și s-au descurcat și am întrebat, dar de ce vreți să vedeți mănăstirile din Bucovina? Foarte interesant, a zis tatăl. Flacăra monastică a început să arde cel mai puternic în partea acestea a Europei, exact în momentul în care s-a stins definitiv la noi. Dacă mergem în Irlanda, putem să vedem o cruce celtică cioplită în piatră de acum 1500 de ani și este extraordinar de frumos. Și te încreminești când îl vezi, te impresionezi până la lacrimi, dar este cum a zis tatăl meu, de atunci s-a stins de mult flacăra asta.
Așa se face că Peter Harley vrea acum, cu tot din adinsul, să țină viu satul românesc și tradițiile acestor locuri. De ce îți place atât de tare Maramureșul și nu-ți place Moldova, de exemplu? Sau de ce preferi foarte mult zona Săpânța și nu ai fost la Voroneț sau la Curtea de Argeș? Am fost în foarte multe locuri, am călătorit mult în România. Iubirea mea, în primul rând, este pentru România și se manifestă poate în Maramureș. Și de ce? Pentru că era ceva treptat, sigur. Adică am iubit tot ce despre România, adică toată experiența care am avut, că nu poți să iubești tot despre România. Sunt foarte multe probleme și foarte multe lucruri la care ne vaităm tot timpul, mai ales în București. Dar totuși este ceva foarte special despre România și cu cât mai mult m-am apropiat de asta, cu cât mai mult m-am împrietenit cu ea și cu cât mai mult am cunoscut despre ce e vorba, de ce este așa, lucruri care fac pe România să fie în felul în care este, felul în care este deosebit. Irlandezul român s-a implicat total în proiectul Drumul Lung spre Cimitirul Vesel, o călătorie pe care a făcut-o chiar el, pe jos, sute de kilometri. Asta a fost o jertfă a meu, da? Dar a fost făcut pentru că sunt milioane de oameni care fac un astfel de jertfă în fiecare zi. Înțelegi ce vreau să zic? Adică asta e viața lor. O viață în care trăiesc cumva la limită. La limită, da? Banii foarte puțin sau deloc pentru 25 de zile din 30. Corect? Și atunci să fie poftit și binecuvântat și binevenit în casele lor și să văd cum într-o parte se chinuie, dar și cu atâta decență și demnitate reușesc să duc asta mai departe. Și asta a fost o confirmare al meu și că nu greșesc. Nu greșesc în a făcând lucruri care fac în a, pot să zic, dăruiesc, dar și eu primesc înapoi nu știu, o bunătate. Doar așa ai putea cunoaște cu adevărat pe români, nu de pe străzi, din restaurante, de la televizor sau din cărți. Iar dacă veșnicia s-a născut la sat, Peter a vrut să descopere ce este sfânt la noi. Cum a fost aventura asta, 30 de kilometri pe zi, pe jos? Fără bani. Da, asta a fost cred că cea mai mare provocare la care m-am sărit vreodată. A fost o experiență de neuitat. A fost foarte interesant, a fost foarte important pentru mine. Te-au surprins, te-au dezamăgit oamenii atunci, în această călătorie? Păi, îți dai seama, în momentul în care pornești într-un drum știind că ai de făcut 650 de kilometri, dacă poți, neștiind dacă poți, sau știind că așa dorești, neștiind dacă unde o să ai mâncare, unde o să înnoptezi, mă rog. Știam înainte să pornesc că cunosc vreo 10 oameni pe drum, dar știam și că erau 15 nopți în care nu știam unde o să dorm. Și după toată călătoria, câți oameni cunoști acum? Și mult mai mulți. A fost, îți dai seama, o experiență foarte înălțător și în același timp ceva care te face smerit, cred că e cuvântul, pentru că devii extraordinar de recunoscător pentru o pahar de apă în momentul respectiv. Ai spus că România este o țară greu de înțeles. De ce e greu de înțeles și ce ar trebui să mai schimbăm noi? E greu de înțeles pentru că s-a întâmplat foarte multe încurcături pe aici. S-a încurcat, toată lumea care avea ceva de încurcat s-a încurcat în România. De foarte mult timp. Multă lume zicea, România, băi, cum suport? Într-adevăr, e dificil uneori România. Într-adevăr, uneori îți vine să ții, să urli, uneori e bine și să ții și să urli, ca să iese odată, dar în același timp n-aș vrea să fie în alt loc.
Dar unui străin, birocrația îi dă bătaie de cap aici în România sau ce? Da, birocrația este criminal, e absolut criminal. Oprește, și nu e vorba doar că este un lucru care te împiedice, te oprește uneori. M-a oprit pe mine de câteva ori. M-a oprit și mă oprește. Cel mai mare problemă am avut deocamdată este în accesarea fondului european. Da, cred că asta e cea mai mare greutate și asta e o dramă. Așa a ajuns nu doar să promoveze tradițiile românești, ci chiar să le adopte. De exemplu, e nedespărțit de o traistă românească. Cum zice Grigore Leșe, această tradiție este ceva utilitar. Pentru mine, din momentul în care am primit primul meu traister în 2012, cred, nu cred că a fost o zi în care n-am fost cu traister. De ce ai venit cu un scaun la un interviu? Suntem totuși la o galerie. De ce cu scaunul de lemn? Asta pentru mine reprezintă statul românesc sănătos, stabil, trebuie să stea pe 3 picioare. Unul, spiritual, biserică, școală, pe scurt. Tradiție. 2, administrație, primărie, organizare oficială. Și a treia, care e cel care se lipsește, este economia. În statul românesc nu există economie. Ce face un irlandez de St. Patrick's Day în România? Am ajutat să aduc 80 de cimpoieri. Un prieten din Irlanda, din comunitatea de irlandeză aici, aduce cimpoierii din Irlanda. Prin legătură care am făcut acum 2 ani, avem un autocar de cimpoieri din Bulgaria care vor veni. Vine și un 42 de cimpoieri și de turnicări din țara Francia. Și vine și o echipă din satul Perien, Botoșan. Deci e o adevărată adunare a tot ce înseamnă cimpoierii care putem să găsim în România și pentru această sărbătoare. O paradă care va fi pe Calea Victoriei de la Muzeul Țăranului până la Ateneu, pe duminică 20. Mulțumim, Peter Harley, pentru acest interviu și pentru faptul că există și asemenea exemple de străini care iubesc România mai mult decât o fac unii de aici, de la noi. A fost un adevărat exemplu de dăruire. Mulțumesc foarte mult. Mulțumim și gazdei. Am filmat astăzi într-un loc deosebit, plin de cultură românească, la galeriile Rothenberg Uzunov. Iar eu vă aștept săptămâna viitoare, tot aici la Ambasador România, cu altă poveste. Ne-am întors la Ambasador România cu ambasadorul Irlandei la București. Mr. Ambassador, I understand you know Peter, and I want to ask you a question. How do you feel that the Irish community in Romania has been integrated by Romanians, or they decided to integrate themselves in Bucharest and in the rest of the country? Yeah, one of the things actually that I've been surprised about since I came to Romania is the very small size of the Irish community. Actually, Irish people traditionally have emigrated, and we have very large communities in places as remote as Uganda and Tanzania, and as far away as Australia and so on, not to mention America, Britain, and elsewhere in Europe. When I came to Romania, I realized actually there are very few Irish people here, which is a big surprise to me. There probably are reasons of geography, really, literally the distance between our two countries, and the fact that Romania is on, if you like, the one side of the European Union and we're on the very far side. I don't think Uganda is closer. No, well, there are other reasons why we are very much present in Uganda and other countries in Africa. But yes, we have. I mean, Irish people have certainly been very welcomed here in Romania. There's
no doubt about that. Peter Hurley, who you mentioned, is one of the people that I met very soon after I arrived here, and I realised that not only is he an Irish person here in Romania, but he's an Irish person who's very much supporting Romanian culture. He's actually very much involved in a huge number of different aspects of Romanian culture and Irish culture. And he merges the two, and what he does, actually, what I was told after I had arrived is that he'd written a book, so I managed to get my hands on a copy of his book, which is called The Way of the Crosses, and it's about a walk that he undertook. Because it's a huge an expedition almost from a cemetery in a town, I think it's called Supunta in northern Romania, and he walked all the way from there to Bucharest, which in some ways is a pretty mad thing to do, I have to say. So I wanted to find out why he did this, and having spoken to him, I realised really the only way to find out the answer to that question was to read the book. But it was an interesting read. It enlightened me a little bit because some of it is about the history of Romania. It's not all about literally the walk that he undertook. A lot of it is about the history and the culture of Romania. So it was a great help to me in beginning to understand the country that I find myself in. It will be a lot longer before I fully understand Romania, because I have. Up to now, I have really managed only to visit outside of Bucharest. I have managed to visit Sibiu and Sinaia, and I know there's a huge amount more to see. And I'm planning to take my summer holidays here this year and do some driving around the country. And I do really genuinely plan to visit Supunta and Maramureș and various other wonderful places. Mr. Ambassador, you don't know because you can't. You are very new, but you upset me. Oh dear. I'm very sorry. Why all of you have to say the same thing? Sinaia, Maramureș, Danube. It's like you would be from an area in Ireland, and I would say I will only mention Dublin. You know. Sure. And I'm from Caracal, from close to Craiova, and believe me, that's also a beautiful part to visit. Sure. We don't have the mountains, we don't have the Danube Delta, but please go. And well, be present also there. It's exactly the same in Ireland. Many people focus on Dublin as a great, fun, happening city, and outside of that then they focus on the west of Ireland, County Kerry, the western seaboard, and we have a wonderful new thing called the Wild Irish Way there, which is a route basically, and it links up all the various most scenic places on the west coast of Ireland. But in the middle of Ireland there are some fantastic, and throughout Ireland, but my favourite actually in Ireland, and most people don't really visit it very much, is the Shannon River. We have a wonderful, majestic Shannon River which runs right down through the centre of Ireland. And it has three fantastic lakes called Lough Allen, Lough Ree and Lough Derg, and it has a wonderful boating industry. My favourite holidays over many years were to take a boat, because these are boats that you can sleep on. They would have 2 or 3 bedrooms. Oh, wow. And fishing and walking and visiting ancient sites when you park in one of the little towns, the small harbours, and going to the pub in the evening and so on. I mean, there is absolutely nothing better than a holiday on the Shannon, but it doesn't really get so much publicity. No, it doesn't. Like Oltenia as well. And, you know, we are, as like you, outspoken, maybe too much sometimes, but still outspoken, direct, and beautiful things to see, as you mentioned in Ireland. Sure. But besides the joke, it's important for ambassadors not to be advised only to go to own some parts of the country, sure, which of course offers you better touristic perspective. It's also the important. It's also Moldova. It's also the south. Now, well, of course, the reason a lot of people go to Sinaia is the castle and so on. I was in Sibiu on an expedition organised by the European Union office here in Bucharest. So on both occasions I have visited those cities. It's been for an organised or for a particular reason. But I do plan, when I take my holidays here in the summer, I do plan to literally drive and visit as many places as I possibly can within 2 or 3 weeks.
So I'll have to take some advice from people like yourself who know the real tourist hotspots. Please do that. By the way, I'm sure Romanian people are a little bit bored about the Irish people mentioning that Bram Stoker was the one who created Dracula, you know, but this regularly comes up in conversation. But Bran Castle actually is very well known in Ireland, yeah? It is true. It's true, absolutely. Yeah. But Bran Castle, it's surprisingly well known. I mean, most people wouldn't know in Ireland wouldn't know very much about Romania, but they all would know Transylvania, strangely enough, because of the story and so on. And these things, I have to say, are fantastic draw from the point of view of tourism. Tourists like to have places to go and things to see. That's true. Particularly, not just to wander around and see nice things. They need also infrastructure to go there. But absolutely. That's a different story. I agree. I absolutely agree, but I mean that will come eventually. Sure. I know that I know with certainty that there are tour agents, travel agents in Ireland that organise trips for, you know, busloads of people to see Dracula's castle. But they don't only visit that; they visit the vicinity also. Have you met him? Dracula or the tour agents? No, Dracula. I have not. No, I haven't been to Bran Castle actually. I was only to Sinaia. Okay. Please make sure that you get with you enough garlic when you enter the castle. We know this part of the story well, yes, indeed. Well, I've read several times. I like very much the book, and I read it, and I believe that it made more, let's say, more publicity to Romania than we did. So it's a good thing. Well, these things are all good. If they bring tourists, you can't complain. No matter what reason people travel for, you have to have. But as you say, you have to have facilities, but you also have to have infrastructure, which I've noticed in Romania is not as well developed as it could be. But that's a different story, as they say. True. Now, Mr. Ambassador, we talked, let's say, more about the most relaxed subjects, and I think it was fun and interesting. I will ask you still one more question on this area. Tell me more about why, you know, you explained a little bit, but tell us more about the places that you would advise people to visit in Ireland, and excepting Dublin, if that's possible, because people know about Dublin, people know about whiskey, people know about pubs, but it's not pubs, drinking, having fun, whatever. What else they can do in Ireland? Well, excluding Dublin, as you say, most of our major tourist industries on the west coast of Ireland is where we have the most beautiful scenery. Now, I don't want to insult everybody in the middle of Ireland and so on, because there are some fantastic places to go. Such as in the city of Kilkenny, for example, we have the wonderful castle there. So the West Coast really is much more developed from the point of view of tourism. It would have much more hotels and so on. It's a place that traditionally and over many, many years, American tourists in particular would have come to, and so a huge tourism industry grew up around Killarney and around Tralee and so on, various other towns in particularly the southwest of the country, West Cork and Kerry. One major benefit from the point of view of having a large diaspora abroad is that many people, when they have children and they have children, so on, they want to go and see the town or the city or the farm sometimes where mother or father or grandfather grew up in Ireland. So that, from our point of view, is a great asset to have, and the west coast of Ireland in particular, which was probably much more affected by the famine that we had in 1845, and was probably the origin for a larger proportion of the people who left the country and went to America, for example. So now the benefits are coming back to Ireland in terms of tourists coming to those areas. As I say, we have the Wild Atlantic Way, which is a relatively new thing. It's how we have tried to join up all of the various tourist attractions. And as I said, tourists very often need guidance, and they need facilities. So this is all mapped out for them in terms of where to go, what to do, what to see, all of the best places on the way, places to eat, places to stay, and so on. So yeah, the west coast of Ireland really is more famous than the rest. But as I say, the Shannon River, the majestic Shannon, as I call it, which goes right down through the centre of the country, is for me the number one. You described it
with the heart, and I could feel that your country. I admire you for that. I would do the same, and I'm sure that the Romanians will take your advice and visit Ireland, because I find it also. I was not there, but I find it very beautiful, especially that you don't have you have no neighbor almost. You have only the Northern Ireland, and the rest is the Atlantic Ocean, your main neighbor. Now, before taking the commercial break, I would like to put you one question and to have a short answer, because we need to go in the commercials. Tell me, is it true that you are the only country without snakes? Yeah, one of the few countries. Real snakes, not real human snakes, not human snakes. No, we genuinely, we don't have snakes in Ireland. This is for reasons of geography, no doubt, but actually part of the tradition going back to St. Patrick is that he banished snakes from Ireland, but that's been recently proved to be absolutely not the case, because we never had snakes in Ireland. That's just a fact. We don't have huge numbers of different types of wild creatures. I know here you have the benefit of having bears and wolves in the mountains and so on. This is unheard of in Ireland, certainly in the past 300 or 400 years. We still have, and we have wild creatures also within the human community, but doesn't matter. Like people with running the country, some of them. Also, I'm sure you have in Ireland as well. But I wanted to have a short answer. So you don't have snakes in Ireland? We don't have snakes in Ireland. Okay, we can go and travel without taking any vaccine with us. You don't need to worry about that. We'll take another short commercial break and be back with different other questions about EU and more, let's say, serious subjects. Okay. Yeah? Commercials. Publicitate.